începutul acestei săptămâni, în cartierul Instru a fost instalată panica. Majoritatea familiilor care locuiesc în căminul D au primit de la primărie notificări care le cere ca până pe 31 august 2015 să părăsească locuințele, pentru că în caz contrar vor fi evacuate. Motivele: căminul D trebuie demolat, iar locatarii trăiesc aici fără forme legale, întrucât primăria nu le-a mai prelungit contractele de închiriere din luna mai. Oamenii sunt revoltați pentru că au copii, vine frigul, nu au unde să se ducă, iar promisiunile că nu vor fi aruncați în stradă au rămas la stadiul de vorbe. Aveți unde să vă duceți? Nu avem. Uitați și dumneavoastră, dacă acest copil merită să stea în haosul ăsta? Total? Deși suntem oameni bolnavi. Deci am înnebunit cu capul. Am fost la numărul 9, deci credeți-mă că am fost la numărul 9 din cauza la stresul care îl avem aici. Vrem și noi un social. Deci cu două camere, cu o baie, după câți copii sunt. Se vorbește foarte mult că oamenii de aici ar avea datorii la finanțe, că fac scandaluri, că... Fac scandaluri, doamnă, că nu dau locuri de muncă și oamenii se împilduie. Deci să ne dea serviciuri. De ce ne dă serviciuri? De exemplu, eu am boală de handicap. Am avut o depresie, o decădere. Să-mi dea și mie un loc de muncă, domn primar. La ADP-ul. Mă angajează? Unde mă duc eu cu un copil minor de 14 ani și cu un frate handicapat care nu se dă nici jos de-n pat? La început a spus că 15 familii o să ne pune 10 containere acolo, așa a spus domnul primar, și o parte din ele o să le dea locuințe. Pe unde sunt, doamnă, containerele alea, că nu o să ne dea nicăieri, ne aruncă afară în stradă ca câinii? Suntem câini? Nu suntem câini, doamnă, suntem și noi oameni, nu? Aveți forme legale, aveți contract? Da, doamnă, am avut contract până pe 15, nu, până pe 10 mai a fost valabil, după 10 mai nu mai ne s-a făcut contract. Ne-a lăsat fără contract, fără nimic. Și ne bagă amenzile, domnișoară. Ia tași florii puțin. Domnișoară, ne bagă amenzile. Ce legătură are amenda cu evacuarea? De ce îmi bagi amenda că am 28 de milioane? Păi am 28 de milioane, dar n-am pentru scandal, am pentru copii, că s-au bătut copiii. Și m-am amendat pe mine, că eu sunt mamă, nu? Și era copilul minor. Dar nu mă evacuez tot într-o cameră pentru amendă. Și îmi face evacuarea pentru amendă. Bun, îmi face evacuarea, dăm în altă parte, nu mă lași pe drumuri, nu? Unde mă duc eu cu un frate handicapat care nu se dă nici jos de-n pat, domnișoară? Când v-a venit ordinul de evacuare? Păi, alertele mi-a venit. Stăm fără forme legale, dar nu stăm că vrem noi. Noi am avut contracte până acum, iar acum ni s-a făcut contractele până în 31 mai. Spunându-ne reprezentanții ăștia, care sunt reprezentanții ai romilor, ai cui sunt, că nici nu știu, că nu ne va da afară și se va prelungi contractele. Iar acum ne avem evacuări și nu numai la 10-15 persoane care suntem, este evacuări pentru tot blocul. Nu suntem de revoință, dacă domnul primar are acest bloc în plan de demolare, că așa trebuie, suntem de acord cu dânsul, dar nu să ne dea în stradă. Toți locatarii din căminul D vorbesc de faptul că un alt motiv al evacuărilor ar fi amenzile pe care le-au acumulat și pe care nu le-au plătit. Cele mai multe dintre sancțiuni, spun ei, sunt aplicate de poliția locală pentru sustragerea de fier vechi și foarte puține pentru încălcarea ordinii publice sau alte infracțiuni asemănătoare. E notificare. Cum este? Deci am spus, avem amenzi de fier, n-am deranjat pe nimeni, n-am dat în cap la nimeni, n-am spart întreprinderi, n-am intrat în fabrici, ne-a prins. Deci cum ar fi aici, construcția aceasta? Pe lângă gard sau unde să scârma, scârmam și noi. Venea comunitarii și ne dădea 5 milioane, 2 milioane, am 18 milioane. Din ce să plătesc 18 milioane, 10 milioane care mi s-a spus când mi-a adus evacuarea? Plătiți măcar 10 milioane. De unde se plătesc 10 milioane? Tot în notificare se spune că locatarii au adus prejudicii locuinței, fără a se specifica însă care sunt acestea. Atunci când locuitorii din căminul C au fost mutați în D, au primit camere insalubre, fără uși, fără geamuri, fără dușumea, apă sau curent electric. Multe familii au fost cazate în băi, așa că nu prea aveau ce să distrugă pentru că totul era deja distrus. Eu când am luat camera aceasta, am locuit în celălalt 10 ani de zile. Am locuit acolo 10 ani de zile, nu s-a mai putut, luam amenzi că stăm fără forme legale, că acolo nu era contracte, nu aveam buletine, știe și domnul primar. Eu am plecat de acolo, nu m-a dat nimeni afară, am luat aici. Când am luat-o fără uși, fără geamuri, debandată, două uși am avut în stânga și în dreapta, că aici a fost un dispensar la femeia asta și la mine, răspunde. Și eu am investit, am făcut-o. Era pământ dat pe pereți, am răcuit până la placă, am făcut o investiție aici. Și la mine nu s-a filmat. Deci s-a filmat în casă, dar nu s-a dat. De ce? Din ordinul cui nu s-a dat filmarea aceea? Să vadă că există și oameni buni.
am luat-o fără uși, fără geamuri, fără închidere. Închiderea asta, eu am închis-o aici. Deci camera asta când am luat-o, n-a avut ușă, n-a avut geamuri, n-a fost închis aici, eu am închis. Deci de-aia vreau să vă spun că de-aia l-am dat pe frate la afară să intrați în copii. Deci nu pot, unde mă duc? Unde mă duc, doamnă, pe stradă cu un frate handicapat, bolnav și cu un minor de 14 ani? Și îmi spune că era parchet aici, pe aici nu era fost parchet niciodată, doamnă. Lumină nu era, apă nu era, uși nu era, geamuri nu era, era devastată. Deci am băgat 25 de milioane în camera asta, dar am făcut-o. Și acum, după 10 ani, să mă dea afară, pot să-mi dea acord, domnișoară, să mă dea afară, domnul primar. Dar oferem un adopost, ca să amâne să mă duc, cu un copil minor și cu un frate bolnav. Sunt amărânt, poftim, uitați, mai venit evacuarea până pe 31 să-i liberez camera, să văd să le predeschi ele. Ce chestii să le predeschi? Când am luat camera asta, am luat-o fără uși, fără geamuri. Și am înlătățit-o, i-am pus... Mi se reproșează că aveți amenzi. Da, pentru amenzi. Dar de ce nu scrie aici că avem amenzi? Ce scrie pe foaia asta? Dacă scrie că am amenzi, nu-mi părea rău. Nu ați respectat prevederile legii, ați avut un comportament și a încălcat normele de conviețuire socială, nici bun, dar mi-a adus ceva la mână, cum să-i zic, un proces verbal, că am călcat regulile astea, că m-am luat de lume, că m-am luat de vecini, poate să spui și toți vecinii, pentru că nu sunt cu scandaluri, nu sunt cu astea înainte. Eu în viu seara, mă duc dimineața la ora 7 la servici, viu seara la ora 7 de la servici. Lucrez la Giurgiu Servicii Locale ca hengher. Eu unde mă duc cu 5 copii? N-am avut niciodată proprietăți personale, n-am avut absolut nimic. De ce ne dă afară? De când stați aici? De când sunteți în Giurgiu? În Giurgiu? Păi dacă sunt născut în Giurgiu, crescut în Giurgiu. Am mutație pe camera asta aici. Stau de 15 ani de zile. Am stat și până astea înainte, fără acte, fără nimic. Am stat și în băi, băgat. Până mi-am găsit o cameră și eu. Și când mi-am găsit o cameră, cam de un an și ceva de zile contract pe ea, ne dă afară acum. Unde ne ducem cu copiii ăștia? Ne ducem în fața la primărie, la domn primar, să-i spunem? Unde? La mine, dacă vine la ușă, eu aveți cuvântul meu că eu pun benzină cu toți copiii în casă. Și îmi dau foc, că n-am unde să mă duc, sunt amărât. Am 5 copii, unde să mă duc cu ea? Ajung la disperare, că n-am unde, de servicii am, că a zis domnul primar că este de care are servicii, locuințe, care lucrează cu acte în regulă, lucrez cu acte în regulă, carte de muncă, contract nedeterminat. De ce nu ni se dă aprobă ceva să ne dea? Am dosarul de 5 ani de zile, 8 ani de zile depus la primărie. Dosarul meu mi s-a pierdut de locuință, de social, de ANL-ul. Cine locuiește aici, lucrează, are servici, lucrează la asfalturi, a investit, toată lumea știe, numai acolo a băgat 3 milioane aproape, ce vedeți dumneavoastră, mâna de lucru să pună, plus ce a făcut camera asta toată, că a luat-o, deci într-un hal fără de hal, să și vede că nu există în tot căminul așa ceva. Chiar inclusiv și la mine în cameră vă băgam, nu pot să vă băgam, v-am spus, eteraș. Domnul primar a fost la mine în casă. Omul a văzut și aici când a deschis persoana respectivă care locuiește, când a deschis ușa, a zis domnul primar, wow, așa da. Deci dânsul a spus, așa da, merită. Așa oameni da, dar de asta am vrut și v-am băgat în casă, că nu suntem toți, cum m-a spus. Că suntem focari de infecții, nu trăim chiar așa, deci toată lumea. Asta m-a vrut gămintea și îmi pare rău că filmarea de la mine din casă și de la această persoană care locuiește aici nu s-a dat. Deci vă rog din suflet să se vadă că mine, în ghetoul ăsta, nu se locuiește toți așa cum s-a spus. Sunt într-adevăr camere ca aceasta care arată impecabil, dar sunt și camere în care nici măcar animalele nu ar putea trăi. Familii cu câte 7 copii au fost repartizate în apropierea băilor insalubre. Nu au pe ce să doarmă, nu au cu ce să se întrețină, deși spun că au depus nenumărate cereri pentru a solicita un loc de muncă la primărie. Unii dintre ei au fost chiar determinați să se cunune pe motiv că vor primi locuință socială. Aici a băgat domnișoară 7 copii care locuiește aici, cu băiatul meu, cu Anton Gheru. 7 copii care s-a dezbușul, care i-a mărât, numai decât dacă băgarea de la cantină. Domnul Marul Sursaru ne-a dat afară din bloc, ne-a luat ca pe câini, a venit cu paroase, cu dâncă cu ape, el și cu domnul Paciu. A venit și ne-a dat afară și mi-a băgat copiii, uite aici, de s-a bolit pe copiii mei. De luptul și de asta, mica de 7 luni, într-un hal de hal. Am ajuns la spital cu ei. Într-un hal de hal a ajuns băiatul meu. A pus să-l angajeze, n-a vrut să-l angajeze. L-a mințit!
angajează și nu a vrut. De atâtea ori că l-angajează și nu l-a angajat. S-a duce după piare, s-a duce până la container, dar duce o bucată pâine la copiii lui. Mai mă apută mă și cu unul cu el. L-a pus obligatoriu de zăpună. Că a zis că tănătea înlocuită. N-am văzut nicio locuită. A zis că ne face evacuarea tănătea afară. Pentru care motiv ne dea afară? De ce mai mă cu unul cu el cu porta ca să mă cu unul că tănătea afară? Și a zis că ne dă locuită și nu ne-a dat nicio locuită. Eu nu știu pentru care motiv. De ce ne dă afară? Unde mă duc eu cu 7 copii? Cine mă primește pe mine cu 7 copii? Am 22 de ani de când stau aici. Și eu n-am fost, am fost când în blocul ăla și în ăla la tu care l-a fermat. Și acolo când ne-a dat afară, a intrat cu barosă și cu trene coape, că vei, Doamne, că ne-a dat, că ne-a dat locuit. Și nu ne-a adunat nici evacuare, nu ne-a adunat nimic, ce ne-a dat afară. Și uite, m-a băgat în WC. Locuitorii căminului D de la Istru nu mai au liniște de când cu ordinele de evacuare și pe deasupra au mai avut parte și de o razie a poliției vineri 21 august. Mulți dintre ei au fost conduși la secție, au fost amprentați și verificați, însă două femei au fost conduse la serviciul criminalistic, spun ele, fără a li se spune motivul. Am copii, sunt aici de 5 ani de zile, domnule, am făcut ca să fac mutație pe blocul ăsta aici, să-mi fac mutație, să-mi fac buletinul și am spus că pe un an de zile era contractul și că nu se poate să face buletinile. Bun, și ce se întâmplă cu mine? Stai acolo și mi-a zis primarul când am fost la audiență. Stai acolo. Și când s-a făcut razile, dar vineri de dimineață, de ne-a luat poliția, m-a luat să mă ducă să-mi dea, putea să-mi dea un avertisment, putea să-mi dea o amendă, putea să mă gonească de aici, dar nu putea să mă ducă pe mine la criminalistică. Mi-a luat amprete, mi-a luat până tatuaje. Ce-am făcut? Că mi-am scris copilul. Ce-am făcut? Mi-a luat cicratricea, mi-a luat amprete. Ce-a făcut? De ce m-a dus pe mine la criminalistică? M-a dezbrăcat, mi-a luat toate, m-am filmat și pe mine și pe fata, ne-a ținut până la 9-10, parcă ziceai că a făcut în crimă, doamnă. Mă luat la poliție, m-a dus, am stat acolo o oră, după o oră mă ia o altă mașină de poliție și mă duce tocmai la criminalistică, pe CFR. M-am speriat foarte tare, tot într-una întrebam domnii polițai de ce mi se întâmplă toate lucrurile astea, nu mi s-a dat nicio explicație, atunci eu chiar începusem să plâng. Și m-a băgat la criminalist. A început să mă dezbrace, m-a dezbrăcat în, mă scuzați de expresie, în chiloți. Mi-a spus că să, dacă am cicatrice, semne pe mine, m-a măsurat, mi-a luat amprete și am întrebat-o pe fata aia că de ce îmi face toate lucrurile astea, că am văzut că domnișoara de acolo chiar era drăguță. Mi-a vorbit foarte frumos. Și spune doamna de acolo... Dacă în casă întâmplă ceva, să avem amprentele dumneavoastră, tot ok, mai mi-am revenit, vin acasă, mi-a spus că s-ar putea să vină după noi, am întrebat de ce, nu mi s-a dat niciun răspuns. Iar a doua zi seara am văzut la televizor, nu mai dau numele la post, că s-au găsit în Istru, când s-au făcut razele alea, s-au găsit două infractori generali. Și atunci nu s-a luat nimeni din bloc decât eu, fata asta. Cu ocazia activităților desfășurate, în dimineața zilei de 21 august, în zona Istru, au fost identificate două persoane de gen feminin, care au fost conduse la sediul poliției municipiului Giurgiu, întrucât, deși posedau documente de identitate, acestea nu justificau prezența în zonă și nu aveau stabilită o reședință sau domiciliu în zona respectivă. Cele două persoane au fost conduse de la sediul Poliției Municipiului Giurgiu la serviciu criminalistic, au fost dispuse măsuri polițienești, respectiv fotografierea, amprentare. Supărările locatarilor din căminul de Istru sunt îndreptate către primarul Nicolae Barbu, cel care le-a promis în repetate rânduri, dar și în fața camerelor de luat vederi, că nimeni nu va fi aruncat în stradă. Li s-a promis containere de locuit, dar și locuințe sociale în alte cartiere ale orașului, însă nimeni nu știe nimic de vreo repartiție. Oamenii de la Istru, acuzați în permanență de faptul că au făcut prea mulți copii, că nu au loc de muncă, de faptul că sunt neîngrijiți sau că provoacă scandaluri, nu pot fi însă acuzați de prostie. Niciunul nu a uitat mirul și iconițele pe care le-au primit în campania electorală din 2012. Niciunul nu a uitat că li s-a dat speranța unui trai mai bun sau că într-o zi vor intra și ei în rândul lumii și nu vor mai fi blamați prin conferințele de presă sau pe la emisiunile în care se vorbește despre incluziunea socială a romilor. Da, acești oameni, așa cum sunt ei, sunt oameni și dacă au greșit trebuie să plătească, dar nu pot fi aruncați în stradă după ce unii și-au făcut treaba cu ei la urne. Întrucât primarul Nicolae Barbu este în concediu, punctul de vedere al domniei sale nu a putut fi obținut. A fost amabil viceprimarul Alexandru Vladu să ne ofere un răspuns.
domnia sa a precizat pentru TV Giurgiu că va analiza foarte atent situația și va încerca să găsească o soluție împreună cu factorii de decizie din primăria Giurgiu. Giurgiuvenii care traversează strada prin locurile nemarcate, dar și șoferii care parchează mașinile neregulamentar, vor fi sancționați de către agenții poliției locale. Polițiștii locali de la serviciul rutier desfășoară în această săptămână razii în trafic pentru a-i depista pe toți cei care pun comoditatea înaintea propriei vieți și a legislației rutiere. Acțiunile se desfășoară în piața centrală, pe șoseaua București, dar și în zonele unde pietonii traversează frecvent prin locurile nepermise. În primul rând că avem o zonă centrală unde avem marcate 4 treceri de pietoni. Sunt cetățeni care nu respectă aceste reguli de circulație și oricând poate să fie o victimă în fața unui conducător auto. Oricând poate fi acroșat de o mașină, unde șoferul nu are responsabilitate dacă nu e pe trecerea de pietoni. În acest sens dorim ca să atragem atenția cetățeanului să nu se mai producă asemenea nereguli privind circulația dânșilor prin locuri nepermise. În doar 2 zile de la începerea acțiunii, agenții locale au aplicat peste 36 de sancțiuni și 5 avertizmente. Sancțiunile contravenționale au fost aplicate doar în primele 2 ore ale fiecărei zile. Valoarea unei sancțiuni este de 210 lei. De săptămâna viitoare, serviciile medicale în sistemul public de sănătate vor fi acordate asiguraților cu vârsta de peste 18 ani doar în baza Cardului Național de Sănătate. Procesul de tipărire și de distribuire a cardurilor este continuu și de aceea vor exista mereu persoane care nu au intrat în posesia documentelor electronice. Acestea vor avea acces la servicii medicale prezentând o adeverință de asigurat. De la data de 1 septembrie, Cardul Național de Asigurări de Sănătate va deveni obligatoriu pentru persoanele care au acest card editat. Există însă și o categorie de persoane care nu au intrat în posesia acestui card, iar aceștia vor primi în continuare servicii medicale fără a fi obligatoriu a prezenta acest card. În județul Giurgiu, circa 14.000 de carduri de sănătate au fost returnate la sediul Casei de Asigurări de Sănătate. Dintre acestea, 1.200 aproximativ au fost ale asiguraților de la Casa Opsnaj, Casa Armatei și a judecătorilor. Dintre acestea, 9.300 aproximativ au fost predate medicilor de familie pentru a ușura accesul asiguraților și a merge direct la medicul de familie și a-l primi de acolo, să nu mai facă drumul până la casa de asigurări. Iar 2.000 au fost date de aici, din sediul Casei de Asigurări de Sănătate. Din cele 14.000 de carduri de sănătate returnate, aproximativ 1.000 au fost pierdute de asigurați. Aceștia au făcut solicitări pentru a le fi editate alte carduri și au plătit contravaloarea unui nou document de 15 lei și 50 de bani. Până la primirea cardului, asigurații vor folosi o adeverință de înlocuire a acestuia, la fel și persoanele care au refuzat utilizarea cardului din motive religioase, 100 în județul Giurgiu, cu deosebirea că în cazul lor adeverința are termen de valabilitate 3 luni. Reprezentanții CAS Giurgiu au mai precizat că din cei peste 100 de medici de familie din județ, doar 3 nu au adoptat până în prezent utilizarea cardului de sănătate. Inspectoratul Școlar Județean Giurgiu a dat startul ședințelor publice pentru repartizarea posturilor rămase vacante pentru dascăli la nivelul unităților de învățământ din județ, implicit și a catedrelor pentru profesorii care nu au reușit să obțină la examenul de titularizare media 7, ci doar o minimă medie de 5. În județul Giurgiu, 215 profesori s-au înscris în cursa de ocupare a unui post ca suplinitor. În această perioadă au loc ședințe publice pentru repartizarea candidaților care au participat fie la concursul de ocupare a posturilor din sesiunea 2015 și nu au obținut până acum post sau catedră, și de asemenea a candidaților care au participat în alți ani la concursurile de ocupare a posturilor și se prezintă acum cu rezultatele din sesiunile acelea.
Este vorba de 98 de candidați în prima etapă, în cea de-a doua 117 candidați, având la dispoziție 585 de catetre care la momentul acesta sunt incomplete. Menționez că în etapele anterioare au fost ocupate posturile și catetrele complete. Repartizarea pe post se face în ordine descrescătoare a mediilor. Profesorii care iau note mai mici de 7, dar mai mari de 5 la titularizare, se pot angaja ca profesor suplinitor pe perioadă determinată. În ceea ce privește gradul de ocupare al locurilor vacante în învățământul giurgiuvean, reprezentanții inspectoratului spun că acesta este de 100% în fiecare an. Agenția de Plăți și Intervenție pentru Agricultură Giurgiu informează fermierii că au obligația de a respecta normele de ecocondiționalitate, conform cărora este interzisă arderea miriștilor și a resturilor vegetale pe terenul arabil, precum și a vegetației pajiștilor permanente. Este evident că toți agricultorii din județul nostru, care utilizează atât teren arabil, cât și pajiști permanente, nu trebuie să procedeze în acest fel. Încă de anul trecut, APIA are încheiat un protocol cu Garda Națională de Mediu, cât și cu Inspectoratul General pentru Situații de Urgență. Se urmărește prin acțiuni comune reducerea cazurilor de ardere a miriștilor și a vegetației, iar fermierii care încalcă aceste dispoziții vor fi sancționați de toate cele trei instituții. Această măsură de prevenire și combatere a fenomenului, agenția noastră a luat decizia de anul acesta ca nerespectarea normelor de ecocondiționalitate să fie încadrată din prima, ca să zic așa, la gravitate mare și fermierilor care nu respectă le va fi aplicată sancțiunea maximă în acest sens. Agricultorilor care nu respectă normele de ecocondiționalitate li se vor aplica reducerea ale cuantumului total al schemelor de plăți directe și ale ajutoarelor naționale tranzitorii, indiferent de suprafața arsă. Până în prezent, la APIA Giurgiu s-au înregistrat două sesizări de incendiere a miriștilor. De copil până la o vârstă, Blake Ellender Brown a petrecut mai tot timpul pe lângă părinți și în apropierea platourilor de filmare, tatăl fiind regizor, iar mama impresar. Așa se explică faptul că americanca născută pe 25 august 1987, cunoscută mult mai bine astăzi ca Blake Lively, avea să joace la doar 10 ani în primul său film, Sandam. La 19 ani, Blake joacă alături de Justin Long în filmul Accepted, o producție nu tocmai bine primită de critici. Accepted. Can't believe this is a class. Yeah. Elvis și Annabelle este filmul în care americanca joacă unul din rolurile principale ale producției, în timp ce Gossip Girl reprezintă filmul în care Blake, plină de viață, interpretează unul din personajele cărții cu același nume după care s-a realizat pelicula. Tânăra carieră a actriței americane, în care se regăsesc și câțiva ani de activitate ca model, numără deja aproape 15 filme, lucru deloc rău în cei 28 de ani de viață împliniți chiar astăzi de Blake Lively. Faptul că actrița a dovedit deschidere și către interpretarea de roluri în filme de dragoste cu scene suficient de fierbinți a atras atenția nu numai regizorilor și producătorilor, ci și redactorilor diferitelor publicații. Astfel, o revistă americană adresată cu precădere bărbaților a numit-o femeia cea mai de dorit în anul 2011. Cum despre Blake s-a dus zvonul de a fi o bună gospodină și cum patru din filmele actriței au putut fi văzute între 2010 și 2012 inclusiv, nu este deloc de mirare că Blake Lively, alias Blake Eleanor Brown, a fost atât de apreciată deopotrivă de oamenii din lumea filmului cât și de bărbații care vor fi visând să le devină soții.
După Creta, pe Astra Giurgiu conduce în clasamentul campionatului național al gintei fotbalistice, fiind echipa momentului, dar și una care înregistrează statistici uneori paradoxale. Astfel, în campionatul intern, Astra a înregistrat 5 victorii, 2 egaluri și o înfrângere, fiind echipa cu cel mai bun atac, 18 goluri marcate, dar cu cea mai proastă apărare, 13 goluri primite. Jucând acasă, giurgiuvenii au marcat 11 goluri și au primit 10, iar în deplasare au marcat de 7 ori și au primit 3 goluri. Asta în condițiile în care echipa a susținut 5 meciuri la Giurgiu și 3 în deplasare, conducând și în clasamentul adevărului cu 9 puncte. Statisticile devin și mai elocvente dacă adăugăm la meciurile din campionat și partidele pentru calificarea în grupele Europa League. Astra adunând câte un egal și o victorie cu Inverness și West Ham United, apoi altă victorie cu AZ Alkmaar. După meciul cu olandezii, antrenorul Șumudică declara: am ajuns să avem 18 meciuri, o singură înfrângere, vreo 12 victorii și vreo 5 egaluri de când am preluat eu echipa asta. Dacă m-a întrebat cineva și pe mine, nu credeam. Tot Șumudică mai spune că s-a arătat inspirat de fiecare dată când a introdus un jucător nou în teren. 44% din schimbările care le-a făcut Șumudică au intrat și au marcat. 44% din jucătorii care au intrat. Constantin Budescu a marcat 2 goluri în ultima etapă și conduce în clasamentul principalilor marcatori din campionatul național Liga 1. În acest sezon, Budescu are 9 goluri și 5 pase de gol în toate competițiile. Mijlocașul Astra Giurgiu este și unul dintre cei mai buni pasatori ai actualei ediții a campionatului intern. Cu cele 3 pase decisive reușite, Budescu ocupă de asemenea prima poziție, la egalitate cu Thiago Lopez și Fai. Tot la capitolul statistic se poate spune că atacantul Denis Alibek a marcat golul 500 pentru asta în primul eșalon, în partida cu FC Voluntari. Istoricul clubului ne arată că golul 1 a fost înscris de Caraman la 1 august 1998, în partida Astra Ploiești FCM Bacău, scor final 1-1. În timp ce Astra este echipa momentului în campionatul intern, comentatorii sportivi spun că Budescu este jucătorul numărul 1. Nu de aceeași părere este și selecționerul naționalei, Anghel Iordănescu, care nu îl are în vedere pe mijlocașul Astrei înaintea meciurilor cu Ungaria și Grecia de pe 4 și 7 septembrie, din preliminariile Europa 2016. Deși Budescu a marcat gol după gol și a ajuns golgheterul campionatului, dar și cel mai bun pasator decisiv, selecționerul național este mai sensibil la parametrii pe care Budescu ar trebui să-i îndeplinească. Noi urmărim între 38 și 40 de jucători și vedem toate meciurile din Liga 1. Din păcate, area de selecție este una mică. Orice jucător care are valoare și este în formă și vrea, are porțile deschise la națională. Este de părere Anghel Iordănescu, care mai a declarat că doar 2 persoane cunosc situația lui Budescu, el și un om din conducerea clubului Astra, și că se va hotărâ după următoarea etapă dacă Budescu va fi convocat. Pentru moment, Budescu trebuie să se concentreze și să se pregătească, să-și facă parametrii și să-și îndeplinească obiectivele. Dacă vrea la națională, trebuie să o ajute pe Astra să se califice în Europa League. El trebuie să înțeleagă că fotbalul nu este distracție, ci muncă și chin, a mai declarat Iordănescu la DigiSport. Una peste alta, Marius Șumudică a dezvăluit că cel mai important jucător al Astrei are mai multe oferte, una dintre ele fiind extrem de tentantă. Budescu are oferte, chiar azi am vorbit despre una dintre ele. E vorba despre o echipă din vest care ar da 2 milioane de euro în schimbul lui. E o sumă bună, dar nu e nimic oficial, a declarat Șumudică. Fotbalul din primul eșalon experimentează în premieră în acest sezon sistemul cu play-off și play-out, un sistem care ar putea aduce un spectacol fotbalistic mai mare decât în campionatul trecut, când titlul și retrogradatele s-au decis în ultima rundă. Sezonul actual va pune la bătaie 2 locuri pentru Liga Campionilor, plus alte 3 în Europa League. Pentru că stagiunea 2015-2016 se va desfășura după sistemul play-off-play-out, cea mai mare parte a sezonului regulat se va disputa până la finalul anului curent. Astfel se vor juca 23 de etape din 26, până la mijlocul lunii decembrie, după care se va intra în pauză competițională. Turul campionatului se va încheia pe 3 octombrie, cu etapa 13-a. Returul începe aproape imediat după o pauză de 2 săptămâni, pe 17 octombrie. Între lunile februarie și martie se vor juca ultimele 3 etape din sezonul regulat, care vor stabili echipele calificate în play-off și play-out. Play-off-ul se va termina pe data de 7 mai, iar play-out-ul pe data de 29 mai. Înainte de a afla echipele retrogradate, vom ști câștigătoarele din Cupa României și Cupa Ligii. Asta pentru că finala Cupei Ligii va avea loc pe 11 mai, iar finala Cupei României pe data de 14 mai. Așadar, în noul sezon vom avea parte de 182 de meciuri în Liga 1, întinse pe parcursul la 26 de etape. Echipele clasate la final de sezon regulat pe locurile 1-6 se vor califica în play-off. Locurile 7-8 din play-out vor merge direct în Liga 2. Locul 6 din play-out va juca un baraj tur-retur, cu învigătoarea din duelul locurilor secunde din Liga 2, care va avea loc tot tur-retur.
Sistemul play-off play-out va aduce venituri suplimentare pentru cluburile din Liga 1, și asta pentru că banii din drepturile de televizare nu se vor mai împărți la 18 echipe, ci la 14. Astfel, campioana acestui sezon va primi 3,9 milioane de euro, cu 500.000 de euro mai mult față de cât a primit Steaua pentru titlul din ediția 2013-2014. După noua împărțire a sumelor, echipa care va termina sezonul pe locul 2 va primi 3,5 milioane de euro, mai mult decât campioana sezonului trecut. Astra Giurgiu a intrat într-o săptămână infernală. Sper din suflet ca Dumnezeu să fie cu noi. Urmează marea înfruntare din Olanda cu AZ Alkmaar. Centrale periculoasă lui Bunescu și este gol! Despre șansele calificării Astrei în play-off-ul Europa League, joi 27 august de la 19:45 la Giurgiu, înainte de toate. Pasă pentru Budescu, Erache fața morții, gol! Invitați la TV Giurgiu, jurnaliști sportivi, vedete ale fotbalului, fani din galerie. Aș da 5 ani din viața mea să mă calific. Joi de la ora 19:45, o emisiune moderată de Gelu Grebenel. Ne vom bucura tot de vreme frumoasă și ușor mai caldă decât ar fi normal pentru această perioadă în cea mai mare parte a țării, adică maximele se vor situa între 25 de grade în Bucovina și în nordul litoralului și 32 de grade în lunga Dunării, poate și în sudul Moldovei. Cerul va fi variabil și senin cu unele înnorări, mai ales după amiază și seara, în zonele montane și în regiunile nordice, unde izolat vor fi ploi de scurtă durată și descărcări electrice. La Giurgiu vremea se va menține frumoasă și ușor mai caldă decât ar fi normal pentru această perioadă, cu cerul mai mult senin, vânt slab și maxime de 31-32 de grade. Miercuri în județul Giurgiu se vor înregistra 31 de grade la Bolintin Vale, Mihăilești, Ghimpați, Izvoarele, Hotarele și Comana și 32 de grade Celsius la Giurgiu. Vântul va sufla cu o viteză de 6 km pe oră din direcția est-sud-est. Presiunea atmosferică va fi de 758 mm coloană de mercuri, iar umiditatea de 54%. Apele Dunării sunt în creștere cu 5-15 cm, cota probabilă fiind minus 37 cm.